Pe o stâncă neagră, într-un veci castel, unde curând poale un rău mititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă ca o garofiță. Căci în bătălie soțul ei dorit a plecat cu oastea și n-a mai venit. Ochii săi albaștri ardând în lăcrimele, cum luzesc în rouă două viorele. Buclele-i de aur cad pe albui sân, rozele și crinii pe față-i se îngân. Însă doamna soacră lângă ea veghează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează.